Aș spune că ceea ce se întâmplă astăzi a ajuns într-o fază matură de finalizare a primei etape, pentru că ne dorim cu toții un mecanism ITI 2 și voi explica de ce este nevoie de acest mecanism ITI 2 mai târziu. În anul 2005, la inițiativa Ministerului Mediului, a fost elaborat de către institutul nostru, în colaborare cu Institutul de Mediu al Suediei, un master plan suport pentru dezvoltare durabilă în rezervația biosferei Delta Dunării, care, deși era finanțat de Ministerul Mediului, avea în vedere nu numai necesitatea de protecție a mediului, ci și pe cele de dezvoltare economică, socială, sistem sanitar, sistem de educație, stabilind niște obiective, 5 obiective. Ceea ce îi lipsea acestei strategii la acel moment era finanțarea. România încă nu era stat membru, era stat candidat la accederea în Uniunea Europeană. Am devenit membri în 2007, ceea ce se pare că pentru implementarea acestei strategii nu a fost suficient. A trebuit să ajungem în anul 2015, când, urmare a unei strategii dezvoltate de către Banca Mondială, strategia integrată de dezvoltare durabilă a Deltei Dunării, să fie puse bazele programului de investiții teritoriale integrate despre care facem astăzi vorbire. Deci există o logică în dezvoltarea ideilor, principiilor, obiectivelor și a proiectelor care să fie finanțate prin ITI, nu numai din punct de vedere al protecției mediului și conservării mediului și biodiversității, ci și din punct de vedere al dezvoltării socioeconomice a teritoriului ITI Delta Dunării. Odată cu finalizarea exercițiului financiar 2014-2020 plus 3 în cazul României, se va trage și o linie și în ceea ce privește succesul de a nu doar de a atrage fonduri, deși acesta este un reper, ci și de a îndeplini obiectivele strategiei stabilite în 2015. Cât anume s-a realizat din acea strategie. Pot să vă spun că în ceea ce privește domeniul conservării biodiversității, axa de finanțare a fost inclusă în programul operațional Infrastructură Mare și fondurile pe care le-a preconizat ADITI de a fi atrase din acel mecanism financiar, din acel program de finanțare, au fost un succes, pentru că Administrația Rezervației Biosferei Delta Dunării, ca singură entitate eligibilă pentru a accede la aceste fonduri, în parteneriat cu Institutul Național de Cercetare Dezvoltare Delta Dunării, pe 8 dintre proiecte, cu unele universități și institute de cercetare pe 4 dintre aceste proiecte, cu ONG-uri de mediu pe 2 sau 3 proiecte, a reușit să atragă întreaga sumă pentru acest program de finanțare, mă refer la programul operațional Infrastructură Mare. Din punct de vedere al cercetătorului sau al unui administrator de institut de cercetare, a fost ocazia, a fost instrumentul prin care necesități stringente ale deltei, cum ar fi decolmatările, necesități de protecție a unor specii, cum ar fi nurca europeană, necesități de protecție a unor specii puternic periclitate, care sunt speciile de pești migratori, sturioni și chiar scrumbie, au putut fi finanțate. Vor fi finalizate până în decembrie 2023 proiectele de îmbunătățire a condițiilor de mediu în sistemele lacustre în Delta Dunării, fiind făcute cele mai ample lucrări executate vreodată. Deci, scara este nemai întâlnită până acum. Niciodată în istoria recentă nu au fost efectuate lucrări pe asemenea lungimi în același timp. Pentru că una dintre capcanele lucrărilor de decolmatare în Delta Dunării a fost faptul că nu a existat în ultimii 30 de ani o continuitate a finanțărilor.
depindeau de finanțări sectoriale sau anuale de la Ministerul Mediului pe investiții, care însemna că erau ani în care nu erau alocate fonduri. Ceea ce înseamnă că, nefiind făcute simultan lucrările, la intervale de câțiva ani putând să însemne până 5-10 ani între etape ale aceluiași proiect, obiectivul își pierdea din semnificație, pentru că Dunărea aduce sedimente în continuu și în timp, neefectuând lucrările la momentul oportun și neavând la bază un model hidraulic, vom spune când vorbim despre următorul exercițiu financiar, nu s-au putut realiza altfel decât prin finanțarea IT Delta Dunării. Faptul că am început nu este suficient. Strategia elaborată de Banca Mondială era 2015-2030, deci acoperea mai mult de 2 exerciții financiare. Noi suntem cu toții încă în interiorul acestei strategii și consider că, indiferent câte numere va trebui să poarte acest ITI, că va fi 1, 2, 3 sau mai multe, n-ar trebui să se oprească înainte de a acoperi toate proiectele și prioritățile pe care le-a identificat strategia Băncii Mondiale. Acest interviu este posibil cu finanțare dintr-un proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.